Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul. Dor de dores, s-a îmbogățit al versului ogor și coacerea, s-a întrecut pe sine de când privighetoarea din Bihor, cântând în versul ei, blândul păstor, ne-a învăluit în cântece divine, zicând, cred că de aceea m-am născut, a înțeles, a dovedit că și-a înțeles menirea și, adăpându-se din absolut, a mers pe drumul său neabătut, cerând lui Dumnezeu, crește-mi iubirea. Și-a iubit cu sufletul deschis, simțind cum de iubire harfa iarde, iar când a fost cântatul interzis, înlănțuit el a cântat, a scris, făcând din gratii de închisoare coarde. Eu nu mă tem de moarte, ne-a mai spus în stihurile lui nemuritoare. Și cum s-ar fi temut când cel de sus l-a însoțit în viață, l-a condus, iar el privea spre viața viitoare. Fă-ți timp, ne spune într-un vers îndemn, și jugul lui Hristos îl ia pe umăr. Îl ascultăm ca pe un discurs solemn, știind cum a trecut prin viață demn, în prigoniri amare, fără număr. El s-a născut în freamăt de colind, cu sărbători aprinse în fereastră, și viața a fost cântec viu, vuind, ce poți să spui spre viața lui privind, decât cânta o pasăre măiastră. El s-a născut în freamăt de colind, cu sărbători aprinse în fereastră, și viața a fost cântec viu, vuind, ce poți să spui spre viața lui privind, decât cânta o pasăre măiastră. Amin. Slăviți să fie Domnul.